Bună ziua tuturor, eu sunt Sergiu. Acum o să vă arăt cum să faceți un intro și un outro. Outro, adică dar outro este exact ca intro. Tot, numai scrieți altceva și puneți filmulețe, orice, cum vreți, cum vă place. Fiecare cum îi place. Și să începem. Să șterg acesta. De prima dată trebuie să vă instalați Video Show acesta. Stați că vi-l arăt și de pe Magazine Play și un pic afară. Magazine Play scrieți. Uite aici, Video Show, adică scrieți doar video. Și dacă vă place să nu uitați să nu ezitați să apăsați butonul de like. Încearcă. Scuzați-mă că să vedeți cum fac așa pe telefon, că mi este murdar, adică nu mi-alunecă mâna, că degetul pe ecran și ecranul este un pic mai mult. Primul, puteți să luați și astea două, a doua și a treia, că tot așa sunt un pic mai modificate. Dați pe primul, îl instalați, eu l-am instalat și după aceea nu intrați pe el, mergeți pe YouTube. Scrieți intro no text. Știu că a fost, dar să știți cum se scrie. Intro no text și dați pe care să vi-l zic, pe acesta. Scuzați-mă că am căscat. Mergeți în descrierea lui sau așteptați. Și da, știți, după aceea vă arată să-l instalați, nu pot că acesta este altcumva creionul de aici, l-am instalat. Mergeți la galerie, îl vedeți dacă vă place, dacă nu vă place, îl șterge și instalați-l. Și după ce v-ați ales un intro, no text, de acolo, dați pe Video Show
dați pe Edit Video, dați pe Video, sus, în dreapta, și vedeți, eu la download este acesta, două sunt. Asta e intro și asta e intro. Atunci hai să-l facem pe intro. Dați pe el, nu puteți doar un. Păi dați aici în dreapta jos, Start. Mie merge un pic cu lag, după aia dați pe Pro Edit, dacă vreți să scrieți ceva pe el, dați pe al doilea subtitle, dacă vreți să scrieți, dați aici pe plus și aici scrieți ce vreți. Eu nu scriu că nu vreau să-l modific, eu dau anulat. După aceea aici hai că scriem ceva. Dar de eu am scris așa la întâmplare, dați ok. Faceți aici mare, întors, cum vreți. Zicem așa, l-am pus random. După aia aici îl mișcați până unde vreți, vedeți? Până unde vreți. Și for settings, dați aici la ce cum vreți să se miște. Eu l-am dat pe jump in, culoarea cum vreți să o aveți, default cum vreți să arate, vedeți? Aceasta o folosesc și aceasta, adică aceasta. Și aici eu nu folosesc, după aia dați aici sus în dreapta ok dacă vreți, dar eu dau X, după aia dați, vă nu vă arăt așa, dați ok, după aia îl faceți așa, după aia este altcumva. Stați că o să vi-l arăt cum este al meu și așa faceți și au intru. Eu mă duc la galerie și vi-l arăt cum am eu. YouTube, să vedem ce mi-a scris. Sergiu Maghiar din cauza unei reclamații. Că ai răspuns. Așa. Și al meu este la acesta video show în stânga. Acesta este o intro. Uitați. Și intro-ul astea au fost aceste două. Noi închidem acest episod aici. Dacă v-a plăcut, să nu ezitați să apăsați butonul de like. Acesta a fost un tutorial și ne vedem data viitoare. Pa!